lume și bine am găsit la al 4-lea episod de Minecraft Survival Games. Eu sunt Sticky și ca de obicei IP-ul serverului îl voi lăsa în descriere. Și nu de ce am zis eu așa, super. Am prins și un... Ăștia deja se bat cu pumnii, really? Băi, ești bă! Băi! Frate! Să nu-mi zici că am rămas... ce bine, chiar la fix am ieșit. Am crezut că am rămas blocat. Tipul ăla m-a omorât și data trecută, când am mai încercat să filmez. Am ciordit tot băiatul. Piraniș, las că te ține minte și când te prind când de umor. Așa, armă. E peste pe aici? Nu? Ok. Ender chest. Ok, este bine. Și un băț dacă aș prinde. Ar fi super. Arc. Bunicel. Deci, nu prin mâncare, dar prin iteme. Hai că mă duc. Are ok de mine. Uite că am prins și puțină mâncare. Și văd încă un chest acolo. Și mi se pare că nu spun nume, nu? Ok. Facem pâine. Așa. Și ne-am făcut rost de puțină mâncare. Stai să vedem dacă găsim și un băț pe aici. Nu zic, nu? Adică n-am ce spune aici. Da, mă scuzați că stau aici și nu fac nimic. Dar merită să verifici. Și ce spus ăsta de ce nu merge deschis? Ok. Nu mai merg alea deschis. Uite la acolo. Chestul. Da, deci eu mă duceam spre un chest și am dat de alt chest. Tare. Nu știu de ce iau eu bărcile. Pentru că nici nu pot să le pui. Fishing rod. Ioi. Ce bine. Așa. Am crezut că nu mai am pâine. Deci, nu. Știu că un plugin de Survival Games în care îți dă o busolă, primul item care îl ai, și vezi playerii, dar nu e chiar așa de fain pluginul. Pentru că tu ți iei itemele și eu nu lângă tine și tu nici nu știi și te omoară. Și ești ceva ce fac eu. Server. Și ăsta e gol. Dar nu înțeleg de ce mi-ar trebui mie perlă. Pentru că tot dacă rămân fără viață și dau cu perla, să zicem că mai am jumătate de viață, da? Dau cu perla, tot mor. Adică nu e ceva folosibil prea mult. Perla strică grav sănătății. Dăunează grav sănătății. Dai. Tipul ăla care a fost aici, cred că a lăsat mâncarea. Și da. Cât mai bine pentru mine, pentru că eu întotdeauna mă vaiț pentru că n-am mâncare. Băț? Nu, ok. Așa. Hai să văd dacă e ceva în copacul ăsta. Nu. Așa, fugim. Nu știu, câteodată mi se pare că cineva e în spatele meu și de-aia mă tot opresc. Pentru că eu aud sunetul din Minecraft și de-aia mă tot opresc. Uite că am găsit și niște săgeți. Săgețile mă vor ajuta. Da, mi-ar trebui și un flint and steel, dar nu am ce să fac cu el. Deci, nu. Să văd când am filmat. 4 minute. Hai că e bine. Și n-am murit. Deci, nu. Nimic, nu cred. What the fuck? Atât de chiar pot să fiu. Opa, stai să mă duc la spawn, Da, nu mai ai timp oricum. Da, totuși.
Stau, știu ceva. Stau aici la chesturi. Poate prim și vreun băț. Mâncare, mâncare și mâncare. Ok, totul este bine. Când ai mâncare la tine. Așa. Asta spun toți, să nu fie hacker, please. Pentru că e mai bine să joci legit decât să joci să joci cu hack. Nu e fain să joci cu hack, pentru că până la urmă, opa, și-am dus sabia mai bună, pentru că până la urmă e ban. Și când ai la bani ești ceva gen, gata, nu mai folosesc în viața mea. Și înainte de asta, că bat pe toți, îl bat pe ăla, îl bat pe ăla, îl bat pe ăla. Știi, și nu. Am crezut că lemnul ăla e un crafting. Da, iurea, pentru că nu aș avea un băț. Așa. Nu nimic în spate, ok. Pe la copacul ăsta nimic. Uite aici, muncesc subacrobatic. Dar n-am pantaloni. Și niște pantaloni de leather ar fi bun. Mă să fie pantaloni. Și e fain aici pentru că sunt multe chesturi unul lângă altul. Și uite, exact ce ziceam eu de pantaloni. Hai să lăsăm toate prostiile astea deoparte. Așa. Hai să dăm cu pera. Uite, asta e un moment în care pera te poate ajuta, dar tot îți scade din viață. Așa. Am crezut că m-a lovit cineva. Dar am luat damage pentru că am sărit. Hai să plec, că poate apăs pe ceva și mă blochez pe aici. Și n-am chef. Și cred că aici se va ține deathmatch-ul, clar aici. Pentru că nu ar pune sticla iurea. Băț! Bățul sfânt, de când te aștept. Dar acum trebuie să găsesc spawn. Deathmatch-ul începem. Hai băi. Stai că poate mai am timp. Nu, nu mai am. La clar nu-i spawn-ul. Așa. Nu zic, nu? Hai, măcar să iau chestul ăsta. Prostii. Sper să nu fie cineva cu sabie de diamant. Atâta mă rog eu. Să nu fie cineva cu sabie de diamant. 4. Stai, cât suntem? 4, fuck. Tipul ăla e full iron. Deci, pana mea. Are și sabie de diamant. Nu-i bine, nu-i bine. Au! Au, că steameri! Fuck! Da. M-am entuziasmat, frate. Am crezut că steameri. Hai, măi. De ce numai mie mi se întâmplă ghinionul ăsta? N-am câștigat niciun meci. Tipul ăsta stă numai cu arcul. Cred. Și tipul ăștia și full diamant. Au și sabie de diamante. Unde au scos sabile astea de diamant, nu știu. Numai eu nu am norocul. Au bătut pe ăsta cu. Bun, deci cam atât cu acest episod. Eu am fost Tic, iar noi ne revedem data viitoare. Pa!